Deci trecem la ChatGPT, la flop-ul de la ChatGPT. ChatGPT 4.5 este prezentat ca cea mai puternică versiune a modelului GPT disponibilă pentru utilizatorii pro și dezvoltatorii din întreaga lume. Această versiune este rezultatul extinderii semnificative a proceselor de pre-training și post-training, axându-se pe scalarea învățării nesupravegheate. Prin creșterea volumului de date și a capacității de calcul, GPT 4.5 îmbunătățește recunoașterea de tipare, stabilirea de conexiuni între concepte și generarea de insight-uri creative, fără a recurge la procese de raționament explicit. Testările inițiale indică o interacțiune mai naturală cu modelul, datorită bazei sale extinse de cunoaștere, a capacității îmbunătățite de a urmări intenția utilizatorului și a unui nivel ridicat de inteligență emoțională. Aceste calități îl fac util pentru o varietate de sarcini, de la îmbunătățirea scrisului și programare, până la rezolvarea problemelor practice cu o incidență redusă a erorilor. Erorii în cazul ăsta sunt halucinații. Bun. Deci, pentru videoul de prezentare, Sam Altman nu a fost prezent și a lăsat niște interni să prezinte noul update, atât de multă încredere avea în el. Din câte am înțeles, era la spital cu nevasta lui ăștia. Dar un antreprenor adevărat ar fi fost la prezentare nu la... Un CEO. Da, un CEO adevărat ar fi fost la prezentarea nu de produs. Să revenim. Deci, din câte înțeleg eu, ChatGPT 4.5 este un LLM care nu e foarte bun pe tehnic, acolo funcțiile cu deep reasoning, adică dacă vrei să ajutor la programare și la calcule matematice, tot ele rămân top, dar e super cool pe vibes, adică înțelege mai mult contextele subtile, diferențele de ton și poate să-ți răspunde sau să vorbească cu tine în același ton sau în tonul pe care îl dorești. Deci, dacă vrei să trimiți un mail de felicitări, în cazul ăsta, dacă să-i trimiți lui Sam Altman un mail de felicitări că s-a născut copilul tău, îl bagi acolo și el poate să îți creeze un ton mult mai uman, mult mai natural, versus răspunsurile astea cumva standard AI. Da, standard AI pe care le avea până acum. Sunt perfect de acord cu ce ai spus tu. Mie mi se pare că este un răspuns la Grok, care m-am mai uitat peste niște benchmark-uri și rupe Grok-ul. Ai ascultat podcastul lui Rogan cu Elon Musk? Ultimul. Eu ascult doar podul de tech. Nu, n-am apucat. Da. În care se joacă cu Grok și avea o versiune de Grok care nu cred că era release. Puteai să-i dai mai multe personalități lui Grok. Și să fie foarte dismissive sau să fie foarte haioasă sau să fie foarte rea sau... Era interesant. Mie mi se pare că ChatGPT 4.5 ăsta e așa un pic de... Stai așa că și noi facem ce au făcut Grok și nu e chiar ceva așa de complicat și uite aici 2 săptămâni mai târziu deja l-am antrenat. Am câteva... Acum că ai zis tu de benchmark, am câteva numere pentru tine. ChatGPT 4.5 pentru 1.000.000 de token costă $150 versus Claude care este $15 și DeepSeek care e $1.10. Este disponibil dacă vrei să ai acces la nu prin token, prin API, să ai acces direct, costă $200 pe lună, este disponibil doar pentru pro users. S-a lansat, așa cum am zis mai devreme, un nou tip de benchmark. OpenAI l-a lansat, se numește Vibes Benchmark, care, cum am zis, pune accent pe gândirea creativă. Asta cred că e problema cu benchmark-urile astea pe care le denumim. Fiecare LLM își creează propriile benchmark-uri în care excelează. Are rată mică de halucinare, dar totodată nu este self-aware. Dacă îl întrebi ce e GPT 4.5, o să zică că knowledge cut-off-ul este în octombrie 2023. Deci,
nu știe dacă OpenAI a lansat sau nu ChatGPT 4.3. Pentru mine, de la tine am aflat de chenoformul ăsta cu Polymarket. Pentru mine, eu nu știu, sincer, nu prea știu ce e. Dacă vrei să-mi explici tu odată. Polymarket. Dar acolo, în Polymarket, oamenii zic că Grok este cel mai bun AI din lume. Deci, Polymarket este un site de pariuri pe evenimente. De exemplu, s-a pariat foarte mult pe cine o să câștige alegerile din America, dacă o să fie Kamala sau Trump. Și acolo s-au câștigat niște bani. Și de obicei e un site de pariuri unde se pariază cu da sau nu. Deci ai 50-50. Văd că acum oamenii votează că Grok este cel mai bun AI din lume. Dar cum se decide? Adică la Kamala după ce îl folosesc, era clar că a câștigat sau a pierdut. Știi? Bun. Ai acces la Grok. Nu. Dar la Grok, cine decide când e termenul limită că Grok e cel mai bun AI din lume? Păi acum depinde de dacă se fac benchmark-uri sau în funcție de oameni. De oameni care, ok, îmi place mai mult ce a răspuns Grok sau ce a răspuns, tu te referi la Polymarket? Da, la Polymarket. Da. Cred că e în funcție de benchmark-uri și sunt niște benchmark-uri care sunt, cred că open source și nu au o firmă sau au un NGO în spate, nu au o firmă pro-profit de treaba asta. Tu ai acces la Grok? Da, din câte știu, Grok a devenit free trial acum după lansare. La mine e așa un pic, poate n-ar trebui să fie, dar sunt un pic bias produsele lui domnului Musk. De ce? Dezvoltă un pic. Pe că nu-mi place de om, sincer. Am înțeles. Că s-a dus prea... e așa prea villain, cumva, știi? Adică dacă vezi un film, dacă te uiți la un film, imaginează-te asta, te uiți la un film, la un episod din Black Mirror, știi? Și vezi un personaj ca el. E clar, ăsta e the bad guy. Se va întâmpla ceva, știi? Se pare că, da, știrile tale sunt mult diferite față de ale mele. Cel puțin ce vezi pe Facebook și pe Instagram, pentru că eu am complet alt newsfeed de ce ai tu. Okay. Da, și e complet cealaltă imagine. Că el este un good guy. Probabil adevărul e undeva la mijloc. Adică sigur are chestii bune, sigur are chestii rele, dar este un vizionar al timpurilor. Am mai discutat despre treaba asta. Nu cred că trebuie să repetăm din nou și la urmă, ce a făcut și cum a făcut. Da, la urmă, poate să, că ai zis tu că sunt feed-uri diferite, poate să fie exact același feed și fiecare om își ia interpretează informația așa cum vrea. În orice caz, vorbeam despre Grok. Este în free trial și l-ai folosit? Cum ți se pare? Nu l-am folosit. Okay. Nu l-am folosit, o să-l folosesc. Acum am intrat pe el, văd că am acces. Dacă intrați pe x.com/grok, îl găsești available și inclusiv modelul de funcția de deep search pe care a dat release și OpenAI și pe care am folosit-o. Ai încercat deep search-ul de la OpenAI? Nu. Deci deep search e o funcție în care îi spui lui ChatGPT deep search sau deep research, cred că e. Grok îi zice big brain time? Nu. Deep search îmi apare. Sau big. Deci Grok îi spune deep search, iar OpenAI îi spune deep research. Grok încă nu l-am folosit, văd că am acces la el. La Grok 3 beta o să îl încerc și probabil în următorul podcast, dacă mi-amintesc, o să-ți spun cât de bun mi se pare sau dacă mi se pare mai bun decât O3-ul de la OpenAI. Dar Deep Research de la OpenAI e foarte interesant. Te ajută să faci research pe un subiect. Și mi se pare că este destul de bun. Ce mi se pare interesant e că ai numai 10 întrebări pe lună de la OpenAI.
cu Deep Research. Deci e limitat și durează timpul de procesare e mare pe Deep Research. Adică ia și până la 5-6 minute să-ți dea un răspuns. Da, și îți dai seama acolo câte pădure am mai se taie pe să răspundă. Da, dau drumul la diesel. Ce părere ai că Sam Altman susține că nu există niciun prag al dezvoltatorii AI cu modelele de genul? Cum i-a antrenat 4,5, Sam Altman spune că nu există un prag. Da. Efectiv. Și totodată Sam Altman spune că ChatGPT-5, următorul, va fi doar un agregator sau un router de GPT-uri. Și asta înseamnă că nu mai trebuie tu să alegi, să-ți alegi, uite, de exemplu, cum ai zis, Big Brain Time-ul sau Deep Search-ul sau să te duci pe 4.5 că vrei un răspuns mai cool sau că te duci pe O3 Mini High că vrei un răspuns de programare. Și te duci în 5 și el știe automat în urma promptului să-ți selecteze AI-ul potrivit. Sigur o să vină cu mai multe feature-uri decât numai treaba asta. Asta spun, adică asta mi-am luat eu din informațiile pe care le am. Că basically GPT-5 e un router.